Bună ziua, fetelor! Am revenit cu modelul meu de geantă, modelul meu de fagure, cum am zis. Și încerc să vă arăt în continuare cum se lucrează. Da? Eu mai am ceva de lucru la gentuță, o fac cam de 20 de centimetri. Și cum vă spuneam, un picioruș. Asta până ajung la capătul rândului și vă exprim mai bine. În josul, în capătul ochiului alungit, un picioruș în capătul ochiului scurt, da? Un picioruș în capăt la ochiul alungit, deci mai jos cu un orificiu, un picioruș aici, da? Și lucrăm așa până la capăt. Da? Deci la fiecare rând inversăm locul de unde prindem să luăm ochiurile, da? Pe 20 de centimetri o să vă arăt cum vine acest model și o să vă arăt și la final și geanta terminată. Se așează foarte bine, de-aia l-am pus firul în două, ca să fie mai rigidă, ținând cont că nu e rucsac, e geantă, da? Așa, în jos, un picioruș de aici de sus, da? Ok? Foarte simplu, să arată de la sine. Ok. Pardon. Tot am tendința să vin cu lucruri spre mine. Vezi? Ce frumos se vede. De asta vă spuneam, la o mică greșeală se vede foarte bine, da? Deci nu mai se văd aceste bucle uniforme. Avem puțin și ajungem la capăt. Ok? Dacă doriți, la final, faceți un rând sau două cu picior alunecat. Dacă nu, lăsați așa. Și o să vă arăt acum încă puțin din următorul rând, după ce închid, că sigur ați înțeles. Da? Uitați. Aproape că nu se cunoaște încheietura, vedeți? Da? Asta dacă respectați acest lucru, de exemplu, am ajuns la capăt, da? Introducem aici croșeta, tragem firul alunecat, facem un ochi de lanț, da? Și întotdeauna să nu deviem de la rânduri, lucrăm primul ochi, da? De lângă acesta. Cam așa, da? Ok? Deci am luat acum în capătul ăsta, da? Ok, acum luăm aici, în acest capăt, da? Ok, acum aici, da? Acum aici, și acum aici. Deci un fir lung, pardon, un ochi lunguieț, un ochi scurtuleț. Bun, în speranța că ați înțeles. O să vă arăt acum ca idee. Deci, aceste găicuțe. Vedeți? După ce îmi termin eu treaba cu, cum v-am spus, cu 20 de centimetri, o să vină prinse în părți aici. Prinse sub această formă, cu acul, da? Prin aceste orificii. Ok? Deci, stânga-dreapta. Aranjați geanta în așa un fel încât să vină exact în părți, da?
Și apoi capacul care vi l-am arătat, cred. Uitați, capacul. Da? Care la rândul lui vine prins. Așa, da? La fel cu acul. Și gata, gentuța. Ok? Deci o să fie frumoasă și, bineînțeles, această curea care se prinde. O să vă arăt la final cum o să iasă. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Am cer scuze că v-am făcut așa pe bucățele videourile. Ne revedem la un video mai complet, să zicem. Și vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați dacă nu v-ați abonat încă la canalul meu Mihal Cea Paula la YouTube, unde veți găsi și rețete de bucătărie și din vacanțe. Vă mulțumesc, spor la lucru!